Burgerul e sandwich sau nu? Ăsta e un sandwich, iar ăsta e un burger. Singura diferență este pâinea. Dar dacă facem asta, ce este acum? Întâi, hai să vedem ce este un burger și cum arăta atunci când a fost inventat. Pentru asta trebuie să mergem în Hamburg, Germania. Doar zicem, nu plecăm. Ok. În Hamburg exista o bucată de carne tocată de vită cu sos, servită alături de niște cartofi cu ceapă călită. Și arăta dezgustător într-un fel. Dar știm cu toții, istoria este plină de ciudățenii. Asta mâncau nemții pe la 1800. Erau pe toate drumurile, cum sunt mici la noi astăzi. Băi, e interesant într-un fel chestia asta, mai ales dacă ai și ingrediente de calitate. Și totuși, cum s-a ajuns de la asta la asta? Păi nemții care s-au stabilit în America au adus acest preparat. Iar faimosul restaurant White Castle l-au pus într-o bucată de pâine pentru a fi mai ușor de mâncat, astfel încercând să concureze cu celebrul hot dog. De la friptură ajunsă în pâine și a evoluat până la burgerul modern. Dar ca să aflăm dacă este sandwich, trebuie să aflăm definiția sandwichului. Sandwichul a fost inventat de John Montague, care vrea să mănânce o bucată de carne în timp ce juca jocuri de noroc. Iar ca să nu se murdărească pe mână, a decis să o bage între două felii de pâine. Și abia în 2006 s-a stabilit în Boston că un sandwich trebuie să aibă cel puțin două bucăți de pâine, excluzând practic taco quesadilla sau burrito. Și atunci, burgerul este sandwich? Nu. Pentru că ce face burgerul să fie burger nu este chifla brioșă, ci carnea tocată de vită. Orice este în chiflă și nu este vită, nu poate fi numit burger. Asta este o convenție de-a noastră și îl denumim burger de pui pentru că este în chiflă. Dar de fapt el este un sandwich. Și da, știu că sandwichul poate fi diferit în funcție de locul pe care te afli pe glob, dar de ceva timp hamburgerul a devenit o categorie de mâncare separată de sandwich. Bă, n-ai mă cum, te-am zis-o de atâtea ori. Burgerul e doar de vită.